Salut, dragi prieteni! Eu sunt Beatricia, bine ați venit la canalul meu! Astăzi aș vrea să pregătim zefir, o bezea de origine rusească cu un interior foarte aromat de fructe și extrem de pufos. Un adevărat deliciu! Haideți să începem! Zefirul pe care îl vom pregăti astăzi va fi alcătuit din măr și smeură, iar pentru asta e nevoie să pregătim un piure din aceste fructe. Deci să ne ocupăm mai întâi de mere. Merele le tăiem în două și îndepărtăm cotorul. Pentru această rețetă, 2 mere mari sau 3 medii sunt suficiente. Merele mele însă s-au nimerit foarte mici și de aceea, ca să fiu sigură că am suficient piure, am luat 4. Merele le plasăm cu tăietura în jos într-o tavă de copt tapetată cu hârtie și le trimitem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 20-25 de minute. Merele mele sunt gata, iar acum le punem într-un blender și adăugăm smeura. Smeura poate fi fie proaspătă, fie congelată. Și dăm totul prin blender până se transformă în piure. Piureul gata îl vom da printr-o sită direct într-o cratiță ca să îndepărtăm semințele de smeură și în același timp totodată e o idee bună să cântărim cu precizie cantitatea de piure de care avem nevoie, și anume 150 de grame. Adăugăm zahăr și aducem piureul la fierbere, amestecând din când în când ca să nu se lipească. Când piureul a fiert, îl mai lăsăm la foc mediu scăzut pentru încă 2-3 minute. Piureul de fructe trebuie să se îngroașe considerabil de mult, având cam așa o consistență. La această etapă, eu am trecut piureul încă o dată prin sită, fiindcă nu toate semințele au fost înlăturate prima dată. Dacă și la voi piureul încă are semințe, e o idee bună să-l mai strecurați odată ca să eliminați cât de multe semințe e posibil. Piureul de fructe îl dăm la frigider pentru aproximativ jumătate de oră pentru a se răci complet. Când piureul s-a răcit, îl turnăm în bolul unui mixer planetar și adăugăm un albuș de ou. Mixerul îl pornim la viteză maximă și îl lăsăm să bată până compoziția de piure și albuș se triplează în volum. Acest lucru poate dura oriunde între 10 și 15 minute. Nu vă recomand să încercați această rețetă cu un mixer de mână, pentru că e nevoie de foarte multă putere pentru un timp destul de îndelungat și foarte probabil să nu reziste. Motivul pentru care spun asta este pentru că uneori chiar și unele mixere planetare se înfierbântă prea repede și nu mereu rezistă. Cam așa trebuie să arate compoziția noastră la această etapă, iar acum într-o cratiță vom turna apă, zahăr și agar-agar. Dacă nu ați mai auzit de agar-agar până acum, este vorba despre o gelatină vegetală extrasă din alge marine. Cu toate că are proprietăți de gelatină, în această rețetă agarul nu poate absolut deloc fi înlocuit cu gelatină obișnuită. Zefirul nu se va primi cu gelatină. Amestecăm bine și aducem siropul la fierbere. Imediat ce siropul a atins punctul de fierbere, începem să amestecăm foarte activ pentru ca agarul să nu se lipească de cratiță. Pentru asta vă recomand să folosiți o lingură de lemn. Siropul trebuie fiert în continuare până obținem un fir ce curge neîntrerupt când ridicăm lingura. De obicei, acest lucru se întâmplă aproximativ 5-6 minute după ce siropul a început să fiarbă. E foarte important să nu vă opriți de amestecat. Vedeți cum am ridicat lingura, însă siropul curge cu picături întrerupte. Continuăm să amestecăm fără încetare, verificând consistența din când în când. După aproximativ 5 minute după fierbere, puteți să vedeți că atunci când ridic lingura, siropul curge în continuu cu un fir neîntrerupt. Aceasta e consistența corectă și un aspect critic care va determina succesul în această rețetă. Scadem viteza mixerului la minim și începem să turnăm siropul foarte lin și încet, fără ca siropul să atingă telul mixerului. Când vedeți că nu mai curge, deși încă a mai rămas ceva sirop, nu încercați să-l scoateți de acolo cu o lingură sau ceva de genul. Pur și simplu vă opriți. Mărim viteza la maxim pentru încă 2-3 minute.
Și uite așa o consistență trebuie să obținem. La această etapă trebuie să transferăm masa de zefir într-un poș de patiserie și să formăm bezeluțele, pentru că ea se setează destul de repede. Masa va fi încă destul de călduță, după cum vedeți a mea e deja considerabil de stabilă, un indicator că am mixat un pic prea mult, însă nu e nimic sever, doar formele necesită puțin mai multă forță pentru a le așeza. Atâta tot. Pentru formele de bezeluțe am folosit un dui în formă de stea închisă de la Wilton cu numărul 1B. Așezăm bezeluțele pe o hârtie de copt. Odată ce am așezat bezeluțele, e nevoie să le lăsăm neacoperite la temperatura camerei și de dorit într-un loc lipsit de umiditate pentru 12 ore. Bezeluțele trebuie să se prindă și să se usuce la suprafață. A doua zi, bezeluțele trebuie să se dezlipească de hârtie de copt destul de ușor. Ele se vor lipi puțin de mâini și de aceea le presurăm cu puțin zahăr pudră. Iar apoi la fiecare bezeluță trebuie să-i găsim perechea perfectă și să le unim ca în felul următor și desigur scuturăm puțin excesul de pudră. Iar acum suntem gata să savurăm aceste bezeluțe delicioase în compania celor dragi. După cum vedeți, s-au primit atât de delicate și atât de pufoase, iar aroma și gustul de măr și zmeură este absolut formidabilă. Vă îndemn să încercați aceste bezeluțe, ele pot fi create în mai multe arome diferite de fructe și cu siguranță în viitor la canal vom mai experimenta și cu alte variante. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă le veți găsi în descripția acestui video. Iar eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept cu mult drag și în alte momente delicioase. Poftă bună! Pa, pa!